Vreau să vă spun că în această seară specială aveți ocazia să cunoașteți o parte din oltenii care au transformat visurile în realitate, care au crezut în proiectele lor și au arătat că nu contează de unde vii și cine ești, că dacă vrei, poți. Pentru ei, televiziunea OLTV organizează în fiecare an gala premiilor Merit, deci exist. Bună seara, dragii mei olteni! E o mare bucurie să mă întâlnesc cu dumneavoastră pe această gală. Sunt Maria Georgescu. Născută la Colonești, în județul Olt, conferențiar dr. Maria Georgescu, medic primar, geriatrie și gerontologie, specialist diabet, nutriție și boli metabolice, a fost directorul Institutului Național de Gerontologie și Geriatrie, Ana Aslan. Unii spun că este cea mai cunoscută olteancă din lume și poate că nu este niciun fel de exagerare. Bună seara, Slătinien! Vă mulțumesc din suflet pentru această nominalizare. Sunt deosebit de onorată. Vreau să-i salut pe părinții mei care sunt acolo în sală. Îi invităm în scenă pe olimpicii noștri: Ana Maria Șerban, Ștefania Neagu, Monica Trușcă și Dănuț Turmacu. Cum vă simțiți? Ne simțim onorați că participăm la această gală. Pe această cale le mulțumim organizatorilor, căci a fost o gală minunată. Mulțumesc OLTV, pentru că este un lucru foarte important pentru noi, să fim încurajați și să ni se ofere aripi mai departe. Sunt foarte mândră să mă aflu în mijlocul unor persoane deosebite, premiate în diferite domenii ale cunoașterii. Mă simt onorat să mă aflu în această seară alături de dumneavoastră. De mic am fost pasionat de informatică și mă bucur că am ajuns la un nivel în care pot fi alături de persoane care s-au remarcat de-a lungul anilor. Slatina este orașul în care m-am născut, un oraș unde am familie, unde am părinții, orașul unde am învățat ABC-ul fotbalului. 3 titluri de campion câștigate cu Dinamo București, 3 cupe ale României și o supercupă se regăsesc în palmaresul lui Claudiu Niculescu. Aici, practic, m-am format ca sportiv, aici am învățat să lovesc mingea și pentru asta trebuie să-i mulțumesc din tot sufletul domnului profesor Ion Pârvulescu. Se îndoiește cineva că soarele răsare de la Slatina? Eu zic că nu. Au demonstrat-o 2 slătineni care au cucerit România prin muzica lor. Un proiect artistic ce s-a născut la Slatina domină astăzi topurile muzicale din România și nu doar atât. Vrem să mulțumim prietenilor noștri din Slatina, care au fost încă de la începuturi alături de noi. În al doilea rând vrem să vă mulțumim pentru că suntem nominalizați pentru a doua oară la gala premiilor Merit, deci exist. Mulțumim, inițiativa OLTV este foarte tare. Toate femeile pleacă la Londra, Milano, Paris, să-și cumpere Gucci, să-și facă o carieră, o carieră. Toate femeile pleacă. Doctor în științe medicale la Universitatea din capitala franceză, Mihaela Bustuchină Vlaicu s-a născut la Crâmpoia, în județul Olt, și a absolvit liceul Ion Minulescu din Slatina. Vă iubesc pe toți și Slatina rămâne pentru mine marea mea dragoste. Își iubește atât de mult orașul natal, încât a adăugat la numele său și pe cel al orașului. Artistul Paul Tudor Balș este considerat noul Sabin Bălașa al Olteniei. Pictor rafinat, abordează dezvolt în creațiile sale orice gen artistic. Cum vă simțiți? Foarte bine, foarte multă lumină și culoare, exact ceea ce îi place unui pictor. E frumos aici, văd că sunt înconjurat de 3 grații, viitoare modele posibil pentru un mare artist. El a reușit să revoluționeze activitatea poliției și poate să spună imediat dacă prin sală se află vreo minte criminală. Dragoș Datcu, doctor inginer expert în sisteme de supraveghere și securitate, Universitatea de Tehnologie Delft, Olanda. S-a născut în 1980 la Slatina și a absolvit Colegiul Național Radu Greceanu. Doamnelor și domnilor, Dragoș Datcu. Vă mulțumesc foarte mult pentru această apreciere. Mă bucur enorm de mult pentru că am reușit să fiu printre dumneavoastră în această seară. Anul 2012 a fost unul de excepție pentru olteanca Elena Ionescu, solista trupei Mandinga, născută la Caracal. Bună, dragilor!
trupa Mandinga vă mulțumește că ne-a susținut la aceste premii. Olteanul Liviu Petrișor Dinu, conferențiar doctor la Facultatea de Matematică și Informatică din cadrul Universității București, a reușit să facă lucruri cu adevărat remarcabile. Presa l-a numit unul din cei 16 savanți care pot salva România. Trebuie să mulțumesc echipei OLTV, care, îmi dau seama, dacă realizează, face un lucru excepțional prin ceea ce a început, ce am putut eu să văd, practic lucrează la deprovincializarea României și de asta e nevoie. Felicitări încă o dată pentru tot. Mulțumesc! Mulțumim frumos! Vă mulțumim și felicitări! Dar de ce nu le-ați pupat? De 42 de ani, menirea sa pe pământ este să aducă viața. Mii de suflete au văzut pentru prima oară lumina zilei mulțumită doctorului Gheorghe Iordache, medic primar obstetrică-ginecologie la Spitalul Județean de Urgență Slatina. Gheorghe Iordache este cel care a adus pe lume generații întregi de olteni. Sunt copleșit de amintiri, de emoții. Vă mulțumesc pentru această nominalizare, pentru acest premiu. Doamnelor și domnilor, aplauze pentru marea soprană Felicia Filip. Bravo Olt TV! Gala valorilor oltenești trebuie să meargă mai departe, ca și viața. Trebuie să vă spun că oamenii care se află pe scenă în această seară sunt modele de viață, iar poveștile lor ne pot inspira, ne pot da puterea să visăm. Așa că, la următoarea ediție, oricare dintre dumneavoastră, atât cei din sală, cât și cei care ne urmăresc în direct, poate fi o parte a galei Merit deci există. Olteni de valoare sunt mulți. Să rămâneți la fel de frumoși și deștepți așa cum sunteți.